Povestea lui Krisha Gotami este o poveste veche și este vorba despre o tânără femeie care a avut norocul să trăiască în vremea lui Buddha. Când primul ei copil avea în jur de 1 an, s-a îmbolnăvit și a murit. Deznădăjduită și strângând în brațe micul cadavru, Krisha Gotami colinda străzile implorând pe oricine ieșea în cale să-i dea un leac care să readucă copilul la viață. Unii au ignorat-o, unii au râs de ea, alții au crezut-o nebună, dar în cele din urmă a întâlnit un înțelept care i-a spus că singurul om din lume capabil să săvârșească miracolul dorit de ea este Buddha. Astfel că femeia hotărâtă să-și readucă copilul la viață a pornit spre locul unde se afla Buddha cu discipolii săi. Odată ajunsă acolo, s-a apropiat de Buddha, a depus trupul copilului la picioarele sale și i-a spus povestea ei. Buddha a ascultat-o cu infinită compasiune, după care i-a spus cu blândețe. Există o singură cale de a-ți vindeca suferința. Mergi în oraș și adu-mi o sămânță de muștar dintr-o casă în care nu a intrat moartea niciodată. Krisha Gotami s-a simțit încurajată și a plecat numai decât în oraș. S-a oprit la prima casă pe care a văzut-o și a întrebat. Buddha mi-a spus să-i aduc o sămânță de muștar dintr-o casă care nu a cunoscut niciodată moartea. Mulți oameni au murit în casa aceasta, I s-a răspuns. S-a dus atunci la următoarea casă. Au fost nenumărate morți în familia noastră. Au spus cei de acolo. La fel la a 3-a și la a 4-a casă, până când a străbătut tot orașul, realizând că condiția pusă de Buddha nu poate fi îndeplinită. Atunci a adus corpul copilului la grobniță și a luat rămas bun de la el pentru ultima oară, apoi s-a întors la Buddha. Ai adus sămânța de muștar? A întrebat-o el. Nu, răspunsese ea. Încep să înțeleg lecția pe care încerci să mă înveți. Durerea m-a orbit și m-a făcut să cred că numai eu am suferit din pricina morții. De ce te-ai întors? A întrebat Buddha. Ca să te rog să mă înveți adevărul, răspunsese ea. Despre ce este moartea, ce se află în spatele și dincolo de moarte și ce anume din mine, dacă există ceva, nu va muri. Atunci Buddha a început să o învețe. Dacă vrei să cunoști adevărul despre viață și moarte, trebuie să reflectezi fără încetare la faptul că există o singură lege în univers care nu se schimbă niciodată, anume că toate lucrurile se schimbă și că toate sunt nepermanente. Moartea copilului tău te-a ajutat acum să vezi că tărâmul pe care ne găsim, samsara, este un ocean al suferinței insuportabile. Există o cale și numai una de a ieși din ciclul nesfârșit de nașteri și morți al samsarei, și anume calea spre eliberare. Fiindcă durerea te-a pregătit acum să înveți și inima ți s-a deschis spre adevăr, ți-o voi arăta. Krisha Gotami a îngenunchiat la picioarele lui Buddha și l-a urmat tot restul vieții ei. Aproape de sfârșit, se spune, i-a atins iluminarea. Impresionant! După ce 9 luni de zile, această femeie, Krisha Gotami, și-a creat un vis și-a imaginat o viață extraordinară, alături de o ființă care încă nu s-a născut, și-a imaginat cum va putea trăi, cum va putea îngriji această ființă, acest copil, iar mai târziu, când ea va fi bătrână, acest copil o va îngriji pe ea, și-a proiectat un viitor incert, așa cum facem poate mulți dintre noi. În momentul în care s-a născut acel copil și ea a constatat că este fără suflare, a intrat în disperare. A refuzat să accepte realitatea. A refuzat să accepte această realitate pentru că nu era pregătită să o înfrunte. A refuzat să accepte această realitate tocmai pentru că își construise un vis atât de frumos, care din păcate era doar un vis.
Poate fiecare dintre noi, urmărind această poveste, care poate este reală sau poate nu, învățătura ei rămâne aceeași. Singurul lucru cert pe care îl avem în viața asta este faptul că într-o zi vom muri. Nu a existat nimeni pe pământul ăsta care să se nască și să nu moară. De la cei mai importanți oameni până la cei mai neînsemnați oameni. Fiecare dintre ei, la un moment dat, au trebuit să părăsească această lume. Bineînțeles că ne este foarte greu să acceptăm asta, pentru că ne atașăm de foarte multe lucruri. Ne atașăm de persoane, ne atașăm de trăiri, ne atașăm de anumite iluzii sau vise, exact cum a avut această femeie. Poate că ne gândim că suntem prea tineri ca să murim, dar oare câte persoane, câți oameni mai tineri decât noi au părăsit această viață? Poate că ne gândim că suntem suficient de sănătoși ca să trăim și că nu vom muri. Însă câte persoane sănătoase, mai sănătoase decât noi, au părăsit această viață? Poate ne gândim că suntem puternici, avem poziții înalte în societate, avem mulți bani și putem să învingem sau cel puțin să întârziem momentul morții. Dar ce ne poate garanta asta? Câți oameni mai bogați decât noi, mai puternici decât noi, au părăsit această viață? Un mare înțelept, maestrul indian Nagarjuna, a spus că fiecare dintre noi este conștient sau știe că într-o zi va trebui să moară. Însă până la ultima suflare, până în ultimul moment, până la ultima respirație din viața asta, ne gândim, nu o să se întâmple acum. Nu o să mor astăzi. Această mare învățătură pe care Buddha a dat-o acestei femei, Krisha Gotami, că totul este nepermanent, că lucrurile vin și pleacă și că singurul lucru pe care putem să-l facem este să acceptăm aceste schimbări. Să acceptăm faptul că nimic nu este etern. Fiecare moment se scurge, fiecare moment trece mai departe, fiecare gând, fiecare clipă este trecătoare. Însuși Buddha, la vârsta de 82 de ani, înainte să moară de o indigestie, o moarte firească, o moarte umană, nu a murit eroic, a murit ca oricare dintre noi poate să moară dintr-o indigestie. Știa că va veni momentul morții lui, simțea, și atunci el i-a chemat pe apropiații lui alături de el și le-a zis: priviți corpul ăsta. E corpul unui Buddha, unei ființe iluminate. După care s-a întins pe un pat pregătit din frunze de către discipolii lui și le-a zis: toate fenomenele condiționate sunt impermanente. Asta este ultima mea învățătură.